Când spui femeia, ai spus mama, ai spus soția, fiica, sora și ai spus ființa cea mai scumpă și mai iubită tuturora și ai spus iubirea și căldura și frumusețea fără care ar fi un pustiu și ar fi o durere și ar fi o tristețe tot sub soare. E adevărat că prin femeie a venit și întristarea, dar fără ea n-ar fi viața, n-ar fi binecuvântarea, n-ar fi cântarea, nici sărutul, nici dor sau lacrima sub stele. Și ce-ar fi lumea fără acestea? Și ce-ar fi viața fără ele? Să-L binecuvântezi pe Domnul și mulțumește că a făcut-o, iar fața mamei și a soției adio dulce și sărut-o. Pe fruntea sorei și a fetiței fă semnul binecuvântării, cu mângâierea cea mai sfântă a bucuriei și a cântării. Nu întristați, ci mângâiați-o și ajutați-o cu iubire, să-și ducă sarcina și crucea frumos și ea spre mântuire. Căci când ea plânge, toate sunt chinuite și întristate, iar când zâmbește ea, ce cântec și ce lumină vine în toate. Fii binecuvântată, dulcea și scumpă mamă și soție, și soră și fetița noastră, fiți fericite pe vecie. Cu lacrimi sărutăm obrajii și ochii voștri în sărbătoare și întreaga dragoste ne-o punem pe al vostru suflet ca o floare.